Karin îmi spune, mi-e frică pentru că atunci când mă doare, îmi pierd politețea. Eu îi răspund, detest politețea, e ipocrizie. Karin îmi spune, nu vreau să-mi pierd politețea, ea mă protejează, dar cu tine e altceva. Cu tine nu mi-ar fi frică să o pierd. Cu tine e altceva, altceva, ceva, ceva, ceva va fi, ce va fi. Uită mângâierile, uită tot ce ți-a plăcut sau ce ți-ar putea plăcea. Păstrează durerea ca pe o broșă prinsă direct în carne. Broșă cu o colnee oarbă la mijloc, drept podoabă. Căci cu tine e altceva, cu tine mereu a fost altceva. Îți amintești, mamă, duminica aceea când amândouă am mâncat porumbei cu smântână pe drumul de întoarcere de la biserică? De la 5 dimineața eram treze și nu ne durea nimic și carnea porumbeilor se topea ca untul în gurile noastre. Cu tine e altceva, e altfel, e invers, e greu, e insuficient. Cu tine farfuriile astea cu porumbei ar zbura dacă ar avea aripi. Nici o zi nu se poate compara cu aceea în care mâncam amândouă porumbei, dacă aș vinde undeva toate zilele vieții mele, aceea ar costa cel mai mult. Ceva, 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 ce va fi după aceea, după această masă, ce va fi după, nu va mai egala vreodată ce a fost. Îmi place broșa asta, care nu vede în jur, am să o port mereu așa, prinsă direct în carne. Pe mine viața m-a interesat întotdeauna mai mult decât moartea și pământul decât cerul. Nu ca pe tine. Am făcut multe, mai ales am plecat și m-am întors de fiecare dată. Dar niciodată nu am făcut ca tine. Eu nu am murit de câteva ori pe săptămână, lăsându-mă ușor pe spate și închizând ochii. Când corpul tău nu mai mișcă, mamă, aerul se oprește în loc. Și dacă e zi, zi va rămâne pentru totdeauna. Și dacă noapte e, noapte va rămâne mereu și tata pe prispă va rămâne cu mâinile în aer, de-a pururea desfăcând porumbul bob cu bob. Tu paralizezi lumea, mamă, nicio știință nu e mai tare ca tine atunci când mori. Nu vrei mai bine să ne întoarcem în ziua cu porumbeii și să ne ascundem acolo, fericite amândouă, pentru totdeauna? Cu mine e altceva, cu mine poți sta mult și bine, cu mine e invers, să nu te atingi de broșa mea, doare rău dacă o scoți. Unii au murit și nu mai sunt, alții n-au murit și nu mai sunt, alții dorm deja, eu sunt o fată zdravănă, care nu încetează să sară, gravitația e cel mai simplu de demonstrat. Oricât de sus ai sări, te întorci mereu de unde ai plecat. Raport. În vara anului 1989, fetele de la litere au depus jurământul și doamnele căpitănese le-au împodobit puștile cu garoafe. În vara anului 1989 am tras pentru prima dată cu pușca, dar cel mai tare mi-a fost frică de recul. În vara anului 1989 m-am bronzat pe câmpul de luptă. Între tivul pantalonilor cachi și marginea bocancului aveam un tatuaj permanent din bronz. În iarna anului 1989 eram plecată în vacanță. Între 16 și 28 decembrie am citit cărțile și ieri va fi o zi de Mircea Nedelciu și visul de Mircea Cărtărescu. În iarna anului 1990, pe 18 februarie, împlineam 21 de ani în Piața Victoriei. Făceam primul reportaj pentru revista Vancu. Reportajul nu a fost publicat niciodată. Din 18 februarie 1990 până în 2 noiembrie 2015 am manifestat de peste 20 de ori în Piața Victoriei. Din 20 mai 1990 până în 16 noiembrie 2014 am votat de peste 10 ori.
în primăvara anului 2012, te-am văzut pe tine pentru prima oară. Era foarte frig. În primăvara anului 2012 l-am văzut pe el pentru ultima oară, era printre flori pe un covor colorat din Bucovina. Sunt în pericol să nu mai iubesc pe nimeni altcineva și asta fără să urăsc pe nimeni altcineva în loc. Să-mi privesc mereu corpul în oglindă și să nu mai văd mâini, picioare, sâni, coapse, nări, să văd doar un obiect al dorinței tale. Să nu mai cred că limbajul e o manta, dinăuntrul căreia poți trage cu pușca fără să simți reculul și fără să te doară umărul de care ai sprijinit arma. Sunt în pericol să cred că dacă nu ar fi fost Ceaușescu, nu aș fi existat, la fel cum tu crezi că dacă nu ar fi fost Hitler, nu ai fi existat. Sunt în pericol să învăț o limbă în care s-ar putea să nu ajung să cumpăr niciodată nimic, să învăț un alfabet ca un detectiv căruia nimeni nu-i va cere niciodată să descopere mobilul crimei. Sunt în pericol să nu mai pot rosti soare ca altădată și chiar dacă l-aș rosti el să fie dintr-o dată femeie și nu bărbat, să nu mă bucur de prima zi cu soare, fiindcă ea rămâne o zi fără șemeș și ceea ce azi e însorit într-o limbă, în alta nu e. Sunt în pericol să devin o mașină în propriul mecanism de producție, să arunc copilul cu tot cu apa în care a fost spălat înainte să se nască. Sunt în pericol ca mintea mea să fie iar câmpul de luptă al unui război care încă n-a început. Sunt în pericol să nu pot accepta efectele faptelor noastre recente. Pericolul e însuși efectul. Sunt în pericol să iubesc povestea mai mult pentru cuvintele ei decât pentru oamenii care se mișcă prin ea, să văd sfârșitul poveștii ca pe o tehnică narrativă și de aceea sfârșitul să vină mai repede. Așa a fost mereu. Sunt în pericol în continuare. Sunt în pericol să încep construirea unui cuib, exact acum când sezonul cuiburilor a trecut. Sunt în pericol să nu-l mai recunosc pe Meir Wieseltier, să cred că e un bătrân fără nume din Tel Aviv, mâncându-și supa de seară în Nehama, când afară plouă mărunt și pericolul pare mai departe ca oricând, la fel ca războiul care dansează la 300 de kilometri de aici. Sunt în pericol să deschid larg ușa invadatorului, în țara asta în care invadatorul are permanent o justificare pentru război. El spune, fără război nu exist, nu-mi poți cere să nu exist. Iubesc dimineața asta în care sunt bolnavă și am iubit și ziua de ieri în care am fost bolnavă și cine taie punțile mele cu dimineața nu e binevenit. Să plece. În dimineața plecării mi-a spus, eu sunt peștele pe care l-ai scos din apă și l-ai lăsat să respire acum pe uscat. Tu ești apa. Eu sunt peștele pe care tu apa l-ai aruncat în afară. Cine taie punțile dintre mine și uscat să plece. Cine taie punțile dintre mine și mare să plece. Definiția avortului. Există un copil la care nu m-am gândit niciodată. Există un copil la care mereu am uitat să mă gândesc. Acela ești tu. În dimineața plecării, peștele m-a sărutat de mai bine de 1000 de ori. Saliva mea a fost salvatoare. În dimineața plecării era singurul fel de a supraviețui. În dimineața plecării, tatăl meu m-a sărutat pe gură. Am crezut că mi s-a părut. M-a sărutat și a doua oară. Nu mai putea fi. O părere. În dimineața plecării, după sărut, am ieșit afară, am traversat bulevardul Primăverii, am intrat în primul magazin cu lucruri de duzină, am ales câteva haine puse pe umerașe, m-am ascuns în cabina improvizată și am probat de mai multe ori același pulover vișiniu pe care l-am și cumpărat și pe care nu l-am purtat niciodată.
În dimineața plecării lui Leo, eram în minipriul din Romană, m-a sunat Didier și mi-a spus ce era de spus. Eu probam haine în cabină, eram ca în gară între două trenuri. Nu-mi place să probez haine, aș vrea să le nimerez din prima, fără să le probez. Nu plec acum, ca să nu trebuiască să mă întorc, spune el. El spune, fără război, nu exist. Nu-mi poți cere să nu exist, el spune, fără război, inamicul meu nu există. Nu-mi poți cere să nu existe. Cum se naște inamicul? Din coiful tău metalic, pe care nu-l dai jos nici noaptea, când dormi, din fricile succesive puse strat peste strat ca 10 rânduri de fuste să nu simți frigul cum te ia de la picioare. Inamicul se naște dimineața când deschizi ochii și celălalt stă cu spatele întors către tine și lumina e atât de puternică încât nu-ți poți feri privirea de la spatele lui. Inamicul se uită la tine pe neașteptate, pe fereastră. Inamicul se naște în mijlocul celei mai mari iubiri, ca un miel nervos pe o mână de paie în mijlocul câmpului. Inamicul e un efect și noi copiii tot un efect suntem al ultimilor ani. Sunt în pericol să nu mai îmi recunosc inamicul. Cobalt pentru Alexandra. Soarele e cobalt când se înalță din trup și strălucește peste recife. Și creierul meu tăbăcit, pe care se așează păsări necunoscute, este cobalt. Rezistența la compromis și la neputință a fost întotdeauna cobalt și frica nocturnă pe care am vrut să o bat ca pe un animal încăpățânat e cobalt. Mâna cu care scriu pe un ecran tot mai îndepărtat e cobalt și mușchii mei alungiți și compacți, asudând de bucurie și groază în fața iubirii, sunt cobalt. Și cu tremurarea stinsă și rafinată pe care poezia mea mai trezește este cobalt. Iertarea târzie a mamei este cobalt. Frunza căzută pe luciul apei în care prietenul a crezut că își va găsi liniște e cobalt. Nevoia de tine a fost și încă este cobalt și inocența bătrână a poeților care au turnat versuri mângâietoare pe care nu mi le pot scoate din cap, e cobalt. Sunt lumi cu ceruri minuscule și sunt lumi fericite, în care memoria este speranță și rănile sunt dinainte vindecate. Sunt lumi în care nimeni nu vinde pe nimeni și presimțirea lor e cobalt. Și când îți voi vorbi din nou despre dragoste, să nu crezi niciun cuvânt. Ochii mei de cobalt îți vor arăta totul în acea zi. Five days. Today I woke up knowing everything, though I'd prefer anything to that. To take at least a deep breath, to be able to unwind a good thought inside the walls of my skull. I wish my clothes didn't smell of mildew and sweat, that rumble growing louder in my head, not just firecrackers and sparklers as on Christmas, as if someone was hysterically beating the walls of a huge empty vessel with his fists. For 5 days I know. I'm the envelope of anthrax you received some Thursday at the office. I'm your envious wine. I'm that razor blade under your tongue. I'm all the things you like, all that's cancerous and obscure. Will you remember me, supermarket man? I'm nobody. I think I'm the devil incarnate. I'm the dry cough you cannot shake. I'm the meanness and hatred of the year 2020. For 5 days it's fever and loneliness. For 5 days only pigs and night before my eyes, the red of insomnia and hot tea. My body coiled under sheets run through with thick, devastating phlegm. For 5 days my thin arms reach out purposely towards nobody, because I am nobody and the world is my kingdom. Pregătiri pentru centenarul Revoluției din octombrie.
Din foarfeci și din groaie se vor naște iar oameni, pregătindu-se, clocotind ca untura. Deja prin poduri atârnă hălci proaspete, semn că cineva din orchestră a falsat la finalul ariei solemne. Ce altă dovadă mai vrei? Sunt fulgi sângerii, pleoape înmuiate în Poloniu. Și în piața de pește, un slăbănoc care încă n-a greșit cu nimic se preface că e un morun cu gura cusută. Sub bocancul lui Putin a încercat să-și ascundă mâinile și acul minuscul pe care scria Pravda. Singur a făcut asta, singur o să îndure totul până la capăt. Love poem starting from a line by Ilhan Berk. These unfinished poems are your ankles and the gentle withdrawal of your elbow as you lie next to me in pillows and yawn is another line no one can take from me. I don't feel like pulling myself together. 22 cigarettes and not a single thought followed through. A bee hits the window, then again. Honey on the lip of the stove dripping down on the wrinkled bed sheets. Our amazing hands and feet reinventing the world. Lips, hair, genitals, touching fingers, entwined ivy on terraces. It's late. In all the room, only the outline of your body in the folds of the bed sheets, something of your breath, the smell of your neck. The shape of your breast, of your groin. And I watch from over the bed how you smile like a big nasty kid without memory, without even a pinch. Ghicitoare pentru monștri. Vremurile scum sunt, corurile îngerești mute. Despre decăderea moravurilor mai bine să nu vorbim. Pe dincolo câte o luminiță răzleață în vreun orășel de provincie sau într-o pădurice amenințată de boturile albe ale buldozerelor, rămășițele cinei de ieri, un soare clonat de insecte. Undeva e o cameră cu o groapă în mijloc și un omuleț posac ce transpiră și scrie, băiguind într-o limbă pe care se reazemă ceva încă nemâncat de rugină. Scheletul unei girafe. Sau poate ultimul gând generat după ce o rază telepatică venită din constelația Jigulii ne va fi răvășit definitiv creierele. Am văzut acele obiecte străine. Unii credeau că vor salva lumea cu ele, nu au salvat nimic. Mecanisme subtile, acumulatori, bobine și ceasuri și animale care le poartă la gât și râd de Dumnezeul ce stă într-o sală goală de cinematograf și se uită la un western spaghetti din vremea când s-a spânzurat și ultimul vărsător. You turn your head for a moment and then you don't find the world where you knew it. The real city like an unraveled dream, the legendary perfection of tribal gestures, night clears its way through the fog with a machete, the lighter lights on the third try, and you do it as if something would depend on it. Amber on your lips and volcanoes in Iceland. It's all the same if you sleep or if it's a monkey's dream. The companies at the international airports won't comfort you. Blessed are those who saw African butterflies rushing after midnight at the ripe fruits. In Caracas, maybe someone is waiting for us. Peace. In Istanbul, freedom's blowing its brains out right now. Peace. In the underground tunnels dug by the blind. Peace. In the maze of the suburban streets, we laugh at the jokes of a neurotic architect. Peace. Inside me, someone slowly pulls the curtains. The blinds are down. My mind, peace. In the world, there's nothing I can understand. Look at this clumsy anarchist and laugh. In the ball, the head, dredged in cornmeal,
timidly shivering under the machines that darken the sky. Vreau să te cred când spui că va veni cineva cu un zâmbet perfect și cu gesturi definitive. O insectă cu suflet de doică să mă împingă spre ziua de mâine. Cum duci un cal dărâmat de tristețe seara către abator. Just a jingle for the poorly adjusted. Stars and clenched teeth and things you cannot save without smashing them against the wall. I felt you in me and I hated you. Never free, never freed of you, don't cry. What's the point of crying when there's so much light? I was there and tried to feel. Just a jingle for the poorly adjusted. Holding everything forever inside you and tying everything down inside. Last promise, last touch, last time you shut my mouth with something only yours. And in this deep water I would have liked to plunge my face. This blade washed clean in secret. Dialectica urșilor. Steluțe argintii pe tavan și semi-întuneric, câțiva tipi se cară de la început. Credeam că am mai multă răbdare, zice unul și zboară tot grupul. Kiss Andy Warhol 1963, 12 cupluri se sărută câte 3 minute și jumătate. Bărbați cu femei, femei cu femei, bărbați cu bărbați, Gerard Malanga pe rând cu o femeie și cu un bărbat, Ed Sanders și alții. Un singur actor e negru, dar nu asta îl face urât. Omule ciudat, nimerește aici cu o tipă pentru care nu știi ce simți și cine știe la ce se gândește acum. De unde începe seria de evenimente care se termină cu asta? Poate a observat că în spatele ecranului, prin termopan, se vede strada. Aș putea să filmez cum își mișcă piciorul compulsiv, un cadru lung doar cu piciorul atât, cu nume sofisticat să măscheze groapa mentală. Dialectica urșilor. Tăgâdâm, tăgâdâm. Acasă e beznă, tata a băut singur, s-a uitat la TV până a dormit în fotoliu. Pățește tot mai des asta, dar ce nu pățesc și eu? Toți avem o inimă Pornhub. Caut job pe net, e la fel. Mi-aduc aminte cum eram mic și căutam porno în care actrița să semene măcar un pic cu fata aia care îmi răsturnase mie lumea la școală. Toate aveau sânii prea mari sau părul vopsit. E banal și adevărat, uneori accepți ce ți se oferă. Lacul înghețat pe care rațele stau la pozat nu mă oferă nici măcar liniștea aia lacurilor înghețate. Cât aștept autobuzul spre centru, dispar pe rând de energia, empatia, țigările și soarele după blocuri. Uite că vine și mă așez în spate pe roată și îmi repet mașinal că așa nu e ok, dar nici altfel. Dacă te uiți mult în bec, pata diformă se subțiază încet într-o sârmă incandescentă. Și la fel se întâmplă dacă te uiți atent în dragoste. Ai vrut să-ți trimit prin poștă pijamaua mea să dorm lângă ea și n-am trimis-o? Cât de ușor să rănești ce iubești? Cât de frumos că nu scapă nimeni din asta? Pare fundamental ca gravitația, electromagnetismul sau forțele nucleare. Când se întâmplă ceva moare, dar e ok. Mereu găsim de omorât cu grămada în noi.
Nu dispera, râzi puțin, mănâncă ceva, aruncă resturile la câini și înainte să adormi, lasă orașul să vină să te lingă pe mâini. Fie încheto. Atac parcul pe flanc, sunt soldatul britanic în Valea Afgană. Vreau să bucur câinii care latră la gard, unii mai soft, alții hard. Niciunul ca blana lui Tanti Jetta din capătul străzii. Animal de la imens, cum știu că ai vrea să ne urmărească din colț la futaiuri. Au apărut primii țânțari aia mai fraieri, fără gena sensibilă la pericol. Anunță vara. Îmbuzăit e nisip scutura de pe cearșaf, dacă omor văd cum te tai la deget în scoică. Poate în mintea mea și doar teorie curată, ca în șah. Când te prinzi la nu știu câta mutare, că poziția apare în cărțile de sicilian. Câtă stridență mică nebună, să știi că am rămas la fel de mici și lunatici. Mă joc cu bila neagră de cauciuc. Dincolo de fereastră se întâmplă foarte încet iarnă. Și mă joc cu bila neagră de cauciuc. Ce face un câine lăsat singur în casă? Ce face un om lăsat singur în mintea lui? E ora la care obosesc șobolanii, mai dă o tură și pleacă acasă. Un bărbat strigă altuia, nu pe acolo, e beznă și miroase a pișalou. Bacă un gar, încerc să respecti dinamica grupului, să nu vezi pe prieten cafea. Puțin mai departe, între marfare, o găină fără cap și niciun câine destul de norocos să observe. Nu arăți nimănui, unele chestii sunt doar pentru tine. E cum se întreba Bill, un personaj dintr-un desen animat, de fiecare dată când se trezea cu creierul subt de mergi de junglă. Când o să se oprească durerea? Când? Mai puțin patetic și poate în loc de durere altceva, un cuvânt care îmi scapă acum. Ploaia fentează reflexiile noastre în geam, ne uităm pe rând înspre controlor și când cineva se uită, reflexia nu variază. Ca și cum ar privi tot înainte, peste brădet, la răsărit, prin răsărit. Cine știe unde în viață. Mă aflu pe coridorul personalului spre Bicaz, cu doi navetiși lângă mine și nu mai amintesc nimic din discuția lor. Sunt tot mai sigur că memoria mea are o aerisire mică de beci cu păianjeni prin colțuri, pe unde lucrurile cele mai importante se pierd. Și dacă nu se pierd, oricum se coagulează aiurea. Totul strălucește când te trezești, pentru că totul strălucește, nu mai știu unde ești. Vezi o icoană cu Iisus și Ioan, dar nu recunoști al treilea personaj mai ciudat, cu ochi de psihopat și cap din care pare să lipsească o parte. Totul strălucește și pentru că totul strălucește devine interesant cum funcționăm în raport cu lumina. Cum oriunde te uiți, te uiți în trecut. Vezi unde era soarele cu 8 minute în urmă și tot așa știi că fata care se depărtează de tine e puțin mai departe acum. Ceva neașteptat să se întâmple într-o dimineață ca asta, un lunetist se înțintă uzanță. Iar am fost sus, la liziera pădurii. Acolo sunetul camionetei ajunge în valuri la tine după curbele drumului și e frumos. Numai că acum suntem prea rupți să ieșim undeva. Stăm în cameră, Mircea și Horia fac playlist-ul, o melodie din trei le trezește povești. Eu mă joc pe tabletă, Mihnea ascultă în căști muzica lui. Nu mai plouă și e mai puțină ceață spre munți, doar cerul a rămas la fel. Când cineva a întrebat ce-i chestia aia albă de lângă hambari, s-a spus, bă, cred că ăla e cer. Mai devreme, înainte să rămân fără energie, am strâns toți de pe terasa cu luminițe albastre. Am încercat să le număr aseară, sunt prea multe, unele nu se aprind și n-am găsit nicio formulă ajutătoare. Am numărat la schimb 10 tipuri de insecte lipite pe banda de muști. Puteam să continui, dar te plictisesc să stai afară în frig, să te faci că scrii când înăuntru cineva râde într-una.
Câtă serotonină, câtă serotonină, urc scările și repet asta la fiecare treaptă. Și până sus, fără să știu prea bine de ce, deja râd și eu. Prea bine de ce, deja râd și eu. Disciplinarea corpului, eliberarea mișcării. Vântul nu poate să abată decât ce e în calea lui. Corpurile sunt corpuri. Nu mă influențează emoțional, le ajut să se definească. Unul se mișcă, altul nu. Cum fac un corp să se miște? Îl pun în calea vântului. Confruntarea limbajului gestual cu cel verbal. Creier, morfologia sa, animal uman, polimorfie, mișcarea, această enigmă rămasă astfel de la începuturi. Existența regulilor constituie un obstacol în calea inovației. Niciun pic de aer, niciun pic de spațiu, o închisoare prost sterilizată, beznă, boală și miasme. Rezultatele concepțiilor aflate la originea tuturor pașilor. Demersul 1. Distanța dintre două elemente alăturate, identice, ale unui sistem tehnic, măsurată în direcția în care se repetă elementele. Demersul 2. Rezultatul e o urmare, o consecință, un efect. Demersul 3. Concepții. Înțelegere, interpretarea fenomenelor pe baza unui sistem de idei, mod de a concepe ceva. Experiența corpului sub influența vântului, exprimarea cuvinte a sa, de-a lungul timpului, o istorie a vântului prea puțin distinctă de-a limbajului sub influența corpului. Imaginile care îi influențau inspirația erau curiașul firat din fundul curții de la Liveni, apoi casa cu curtea și pomii de la Mihăileni, precum și jocurile copiilor din stradă, la care privea de după gard. Ce pornește din coapsă? Îndoirea genunchilor apare ca preludiu al elevației. Ce pornește din coapsă? Eu, în viața mea, nu am fost tutelat de nimeni, nici când eram mic. În bătaie cu conotații negative sau pozitive. În bătaia vântului, te rup în bătaie, batalia, stârnirea peștelui, epoca care se împerechează cocoșii de munte, izbirea pământului cu piciorul înainte de desprinderea de pe sol, etc. Reducea toate variantele la o singură posibilitate, cea inevitabilă. Te uită cum joacă găina, stai găină cât te tai. În crescendo, tremolo, martelato, flageoletto, pianissimo. Încă din 1669, Raul Ferre propune prima notație coreografică. Ea constă în descrierea schematică a pașilor, a direcției mersului și a succesiunii figurilor. Nu există indicații asupra mișcărilor de brațe sau a părții de sus a corpului. Aurora o vede pe bătrâna care lovește cu antrelele, o măsură de 2x4. Se trece treptat la un vals fermecător în 3x4. Pauză. Strigă de durere. Aurora sângerează. 8 măsuri de 4x4 foarte largi. Aurora începe să danseze și amețește. Lumea e nebunită. Aurora se învârte pe loc, ca și cum ar fi ciupită o tarantulă, prăbușindu-se brusc. Și din strigătul lor nu putea să iasă nimic. În jurul gâtului se formează o barieră de corali, niște bijuterii atât de prețioase încât orice șirag ieșit în cale nu era decât o imitație a unei opere de artă. Deschidea gura și avea dinții tociți, de mamifer mari. Numai lebedele mai au un astfel de camuflaj de apărare. Lebede broccoli, sub apă și la suprafață.
Cu gâtul în apă sunt un buchet mătăsos de flori de propoli. Cine ar atinge, o lebădă scufundată. Trage de lesă și animalul iese, se gudură la picioarele ei, dă ocol pielii căzute de jur împrejur. Piele de drac, drac de mare, îl ia în brațe. Mirosul corpului stârnește animalul. Jivina ce să spele omul într-un ritm sâcâitor. Dă animalul jos din brațe și se îndreaptă spre cal. Capul imens al calului cu pleoape lăsate. Mirosul e acolo. Milimetru cu milimetru, pleoapa se ridică. Calul rumecă pielea omului, apoi vrea în brațe. Omul se așează sub animal și îl ridică. Se cabrează sincron, apoi își lasă pieile în voia greutății. Să acordăm mai puțin atenție picioarelor și mai multă grijă brațelor. Arta gestului este înghesuită între margini prea strâmte pentru a produce efecte mărețe. Ceea ce va pierde la nivelul picioarelor se va regăsi la nivelul brațelor. Corpul nu mai este o cale de evadare a sufletului, ci dimpotrivă se adună în jurul acestuia. Ce n-aș da eu să pot să zbor, să văd cu ochii mei lucruri ascunse sub pământ? Ce ajută un om să fie în zbor? Aer. Amestec de gaze care alcătuiește straturile inferioare ale atmosferei și care este absolut necesar vietăților aerobe. Sub pământ, memoria conține fiecare gest. Momentan, ne limităm la întâmplări cu pământ. Strângeți nopii pe obor, vinul dulce în ulcior, tra-la-la-la-la, la-la-la-la-la, rapsodia numărul 1. La fel ca algele pe fundul acvariului, nebunii se mișcă în fața oamenilor triști din lume, care observă plini de remușcări. Bine ați venit într-un depozit cu gesturi. Se strâng la corpurile vii. Unul se întinde, altul sare, al treilea se învârte și încep să-mi vină ideile. Dacă aș putea percepe aerul, toate lucrurile din jurul meu ar putea să se miște. Progresia dorințelor ar fi o manifestare a tulburărilor. Oamenii împinși de curenț de aer ar fi într-un neechitabil echilibru. Nu aș aprecia la fel de mult respirația, umplerea plămânilor. În curând, nu ar mai exista alt aer. Lucrurile frecvente cu care se confruntă speră să întâlnească noutatea adevărată, care fiind noutate odată, va continua să fie așa întotdeauna. Putem regăsi continuitatea timpului numai în romanele unei epoci în care timpul nu părea stabil, dar nici nu exploda încă, o epocă ce a durat aproximativ 100 de ani și cu asta basta. Somonul în noată. Examinarea întrebărilor evoluționiste înseamnă să examinezi ce înseamnă o înotătoare. Reacția animalelor fundamentală este senzația. Orașul ăsta fără miros și lipsit de oameni. Starea de amețeală când îi poți privi. Intru și ies. Fiecare dintre cavități poartă o posibilă reunire cu un trup. Umplerea sau deversarea, constricția și distrugerea. E inutil să cer un răspuns acestui trecut. În familie, copiii sunt pregătiți emoțional pentru viață. În familie, noi am fost abuzați emoțional pentru viață. Ne frecăm la tâmple cu zeul întărit. Ne frecăm la tâmple. Ai curaj? Neîncrederea în tine e bazală. Orașul ăsta scoate din tine trecutul. Mama iese din groapă și fiica intră în ea. Meștere al degețelelor de copii și al părului indestructibil al fetelor și al scuturilor transparente ale jandarmilor. Am văzut azi filmulețe cu copii cu capete sparte și degete rupte. Am văzut fete târâte de părul strălucitor și indestructibil,
de jandarmi cu scuturi transparente precum lumina ta, indestructibilă. Am văzut dinți indestructibili sparți. Am văzut trupuri indestructibile sfârtecate. Am văzut sângele făcut de tine țâșnind în lumea făcută de tine și era încă atâta frumusețe în ea și abia asta mă terciuiește. Orice cantitate de frumusețe mă terciuiește. O frumusețe indestructibilă într-o lume făcută țăndări. Cinismul tău e divin, într-adevăr. Am văzut un câine lingându-și pe fața însângerată stăpâna, prăbușită sub cizmele jandarmilor, nepăsător la șuturile lor, care îi striveau și lui coastele. A dat atât de bucuros din coadă când ea și-a ridicat mâna zdrelită și l-a mângâiat, era atâta lumină indestructibilă în jurul lui, pentru el răul trecuse absolut întâmplător prin lume. Un jandarm cu viziera ridicată, un copil blond și pur, s-a apropiat în fugă și a lovit-o iar. Meștere, uneori îmi spun că ai trecut întâmplător prin istoria lumii pe care ai făcut-o, cum trecem noi întâmplător prin poemele pe care le scriem. Și că din frumusețea ta, indestructibilă și luminoasă, se fac cele mai dure scuturi transparente. Și că cei mai fericiți dintre noi dăm din coadă, lingând fețele însângerate ale celor dragi. Terciuiți sub bocancii unităților de intervenție rapidă ale serafimilor. Terorizați de unitățile antiteroriste ale îngerilor. Cine să îndure atâta frumusețe și până când și de ce? Meștere necruțător de blând, dacă n-aș simți uneori limba ta aspră, lingându-mi creierul însângerat, dacă n-aș vedea uneori coada ta blănoasă bățâindu-se fericită, totul ar fi mai ușor și mai insuportabil. Nu te teme, vorbim ca între indestructibili. Utopia mea a fost ca inima mea să fie inima mea, dar n-am avut curajul. În schimb, am scris. Asta, din nefericire și inconștiență, am avut curajul. A ieșit o inimă din viermișori încârligați și negri, o inimă urâtă și rea, cum iese din toate utopiile. Și cu ea în piept, calc acum în băltoaca din fața blocului. Cu ea în piept cultiv acum, câteva minute mai târziu, lacul personal de la fereastra Mânsărduței. Cu inima asta încârligată și rea, privesc apoi, lăsându-mă mult pe spate în scaunul de plastic de pe marginea lacului personal, cealaltă inima mea, mărșăluind triumfătoare departe în cer, răsturnând galaxii și rățuște de plastic. Civilizat e numai omul care a trecut prin infern. Utopia mea va fi inima ta. Am visat copii plutind, despletiți și chicotitori peste o câmpie iluminată care eram eu. Ei îți vor fi inimă. Am visat brachiozauri, mugind sonete de dragoste care făceau tirec și să plângă. Ele îți vor fi inimă. Am visat cantine în care tot ce atingeau ochii copiilor se transforma în pizza și în papanași cu gem de măceșe. Ele îți vor fi inimă. Am visat omuleți Lego policolori făcând dragoste și virgine Lego policolore născând și zeișori Lego întinși pe cruci Lego policolore. Ei îți vor fi inimă. Am visat galaxii de turtă dulce, găuri negre cu gem de caise, hecatombe solare cu jeleu de fructe. Apocalipse cu înghețată de coacăze. Ele îți vor fi inimă. Nu pricep
De ce, mai devreme sau mai târziu, nu ne sinucidem cu toții? 7 miliarde de sinucideri simultane. Abia asta ar fi cu adevărat o glumă. Sebastian, aseară. Tati, să scrii chestii invincibile. Numai oamenii rupți pot scrie lucruri invincibile. Dacă poezia nu mă scoate viu din asta, atunci poezia nu există. Master of children's small fingers and of the indestructible hair of girls and of the transparent shields of the gendarmes. Today, I saw videos of children with broken heads and fingers broken. I saw girls dragged by their shiny and indestructible hair by gendarmes with shields transparent as your indestructible light. I saw indestructible teeth broken, indestructible bodies shattered. I saw the blood made by you splattering in the world made by you. And there was still so much beauty in it. It is exactly this that mashes me. Any amount of beauty mashes me. An indestructible beauty in a world blown into pieces. Your cynicism is divine, indeed. I saw a dog licking the bleeding face of his mistress, collapsed under the boots of the gendarmes, careless to their blows, which also crushed his ribs. He wagged so happily his tail when she raised her grazed hand and patted him. There was so much indestructible light around him. For him, the evil only passed accidentally through the world. A cop with a high visor, a blonde and pure child, came running and hit her again. Master, I sometimes tell myself, you only passed accidentally through the history of the world you made, just as we pass only accidentally through the poems we write. And that it is of your indestructible and luminous beauty that the hardest transparent shields are made, and that the happiest of us are wagging our tails, licking the bleeding faces of our loved ones, mashed under the boots of the Seraphim Rapid Intervention Units, terrorized by the anti-terrorist units of the angels. Who to endure so much beauty, and until when, and why? You unbelievably gentle master, if I wouldn't feel sometimes your harsh tongue licking my bleeding brain, if I wouldn't see your furry tail sometimes wagging happily, everything would be easier and more unbearable. Don't worry. We are talking here between indestructibles. There will be people and they will push the world further. Today it is evening. We are building a Lego police station and we are watching cars. Today the world does not deserve to be pushed further than that. Today we have not seen the sun struggling tetanized in the sky. It seemed it never existed. Today, God was not the concept with which we measure our pain, as John sings. Maybe it measured the convulsions and torture of the sun. What do I know? For us, there existed only the slow growth of the police station and no sun to ruin any plans above it. We need a Lego sun shining without alternative above a Lego abyss. Young Lego peasants from a Lego Galilee taking upon them all the Lego sins and dejections. We need Lego children singing
In the shadow of the Lego cross we sat down and wept. A Lego John Lennon singing about Lego gods and concepts and pains. Only then will the sun struggle happily in convulsions. Only then will the world deserve to be pushed on. Today it is evening. We are building a Lego police station and we are watching cars. The milk gets warm in the white tin cup. Nothing, and this is no big talk, nothing can push us farther. Someday this day will also be as blinding as a madhouse, and I am broken by all this living. I was 17 and I was a porter at a wholesale on Sieretului Street and unloaded 10 tons of sugar all alone in 2 hours, and I was not half as broken as I am now, 5 minutes after I left Sebastian in the kindergarten. I was 19 and Daddy had hanged himself for nearly a month, and I was all Kierkegaard and vodka, and I was not a quarter so broken as now. I was hell knows how old, and I kept deviating from poetry, and I was all broken and blinding as after 10 tons of sugar, as after 10 days of Kierkegaard and vodka. We were 3 porters on Siretului, me the youngest, and the only one hired under the table. We carried tons daily, and the wood crates were full of nails, and our bloodied shoulders were sweet as sugar, as Sören, as vodka. One of those perverse worlds which give you the illusion that poetry really exists and matters, in which the neck knows it is hangable and sings with happiness, in which the mind is filled with sugar and evil, and knows that someday this blinding day will be real and will be the same madhouse. You hangable neck, you heart of vodka and sugar, I know, you carry tons daily and keep deviating from poetry. Calm down, however. I swear on the hanger on which I put every morning the small clothes of Sebastian at the kindergarten. One day, vodka and Kierkegaard will no longer exist. We will be old caterpillars. I will no longer suffer.